moarte suspectă între bogații Rusiei, președintele gigantului petrolier Lukoil, Ravil Maganov, a murit după ce a căzut de la fereastra unui spital. Maganov face parte dintr-un lung șir de decese ale unor oligari cu legături la Kremlin și în lumea afacerilor cu petrol și gaze din Rusia. Decorat de Putin în urmă cu câțiva ani, Maganov l-a criticat pe Putin pentru că a invadat Ucraina. Trupul fără viața lui Ravil Maganov a fost găsit în această dimineață în curtea Spitalului Central din Moscova. Presa rusă scrie că directorul Lukoil ar fi ieșit pe un balcon unde accesul era interzis și ar fi căzut din greșeală în timp ce fuma. O altă ipoteză vehiculată ar fi că suferea de o boală gravă și s-a sinucis. Coincidență sau nu, camerele de supraveghere nu funcționau nici pe secția unde era internat oligarhul, nici în curtea spitalului. Maganov era unul dintre fondatorii gigantului rus Lukoil și cel care a și dat numele companiei. De altfel, pentru serviciile sale în slujba statului, fusese decorat chiar de Vladimir Putin în 2019. Din 2019 și până acum s-au mai schimbat opiniile lui Ravil Maganov. În ultimele luni a criticat decizia lui Putin de a invada Ucraina și ar fi căzut astfel în disgrația Kremlinului. Este doar una dintre morțile suspecte în rândul elitei ruse de la începutul acestui an. Sunt 9 în total și 7 dintre ele au legătură cu unul dintre giganții energetici ai Rusiei. În luna mai murea tot un director Lukoil. Alexander Subotin a fost găsit mort în casa unui șaman. Acesta l-ar fi injectat cu venin de broască într-un ritual menit să-l scape de mahmureală. Însă lunga lista morților suspecte a început înainte ca Rusia să invadeze Ucraina. La sfârșitul lunii ianuarie a fost găsit mort în baia casei sale Leonid Shulman, șeful departamentului de transport al Gazprom Invest. Oficial s-a spus că e sinucidere. La fel ca în cazul lui Alexander Tyulakov, directorul în cadrul Gazprom, găsit mort la o lună distanță în același sat în care a murit și Shulman, cu care era coleg. Время действительно хорошее, потому что чем больше хаоса в мире, тем в этом хаосе больше возможностей для преступников. Легче они могут кого-то убивать. În aprilie, fostul vicepreședinte al Gazprom Bank, Vladislav Avaev, soția și fiica sa au fost găsiți împușcați în apartamentul lor din Moscova. Varianta oficială: Avaev a aflat că soția îl înșală, așa că și-a ucis familia, după care s-a împușcat. Tot în aprilie, oligarhul Serghei Protosenia a fost găsit spânzurat cu halatul de baie în curtea vilei de pe Costa Brava din Spania și el și-ar fi ucis soția și copilul înainte de a se omorî. Pe 3 mai, Andrei Krukovski se afla într-o drumeție către o cetate în apropiere de Sochi, stațiunea preferată a lui Vladimir Putin, când s-a prăbușit de pe o stâncă. Medicii nu l-au mai putut salva. Avea doar 37 de ani și din 2019 era directorul general al resortului Krasnaya Poliana, stațiunea de schi a gigantului Gazprom, iar în iulie cadavrul milionarului Yuri Voronov a fost găsit în piscina din conacul său din apropiere de Sankt Petersburg. Anchetatorii au stabilit că a fost împușcat în cap.